Antonio și astăzi jucăm Minecraft împreună cu prietenul meu Andrei, care îl cheamă de Star și eu sunt Max și altele. Salutare toată lumea, da. Da, Antonio are canal de YouTube și eu am. Haideți să luăm niște... Eu mă numesc Andres Flore sau puteți să căutați Andrei și Antonio joacă GTA Liberty City Stories. Eu le-am pus. Pe și apăsați pe primul, mă rog, și de acolo aveți denumirea canalului, mă rog. Da, uitați-vă la fața mea, cei care nu știți. Unde ești? Da. Eu sunt, asta e a mea, ăsta e, apasă aici, Și eu ăsta sunt... ești tu, bun. Ce faci mine? Iei copacul? Da, și pe Eu urmă... iau pe ăsta de aici, de lateral, da? Bine, Lateral. de eu vreau să mă duc la minerit. Bă, episodul care l-am publicat astăzi, de fapt episodul când... Bun, deci Stai. Andrei s-a oprit un pic din vorbă că vreau și eu să vă spun ceva. După aia eu zic, da? Deci astăzi vreau să facem un crafting table, Să ne construim o casă. să facem o casă și să mergem la minerit în muntele Și ăla. o barcă! Stai că mă duc la minerit. Tu fă mineritul, Fă tu crafting table. fac eu casa, da? Nu, fă crafting table. Eu fac și casa. Da, e după mine. Dar și cum am vrut să zic, că episodul în care l-am filmat, poate nu probabil că l-am postat. Din dar GTA. Nu, ăsta că de Minecraft. Ah. De Minecraft, da? Ăsta l-am pozat în... astăzi încă suntem? În 17/6/2015. Da, adică înainte de vineri în care eu cu Antonio avem premiere. Eu sunt pe clasa a 5-a, trec pe a 6-a, Antonio pe a 3-a, trece pe a 4-a și da. Bă, parcă ai zis că pe a 4-a, pe clasa a 4-a vii la mine, nu? La școala ta. lui. Pentru că la școala mea sunt prea mulți idioți și hai să nu vorbim. Astăzi să vorbim de Minecraft. Minecraft, da! Minecraft, toată lumea, Minecraft! Ești nebun. Da, am zis, da. Da, și versiunea care o avem este 0.11.1. Hai băi. Bă, te văd! Salut! Sper că vă place skinurile noastre. Ai făcut crafting table? Mai am și skinul lui Popular Memeos. Popular Memeos, doar că e mai modificat. Mi l-a modificat un coleg pe nume Darius Desa. Da, și el are canalul de YouTube, dar eu stau cu propriul meu skin care l-am creat decât să stau cu acel skin. Da, Antonio, știi unde ne facem casa? Aproape de acest munte. Bă, fă-l pe munte, fă-o pe munte, că-i loc. Dar fă un crafting table, te rog tu. Bă, uite-te la pantalonii mei un pic. Șmecher. Oh, shit. La naiba, stai că nu am făcut bine lanțurile alea. Da, n-ar nimic. Va trebui să le modific. Am 48 de lemn, tu cât ai? Eu am 8 lemn. Neprelucrat, acum îl prelucrez. Să faci tu un craft. Am un crafting table. Cât ai? Fac o lopată. Cât lemn ai? Bă, eu deja pot să fac, aproape fac barcă, da. Bă, setează cu mobi. De ce? Nu setăm cu mobi până Ai cu mobi? Nu. Eu am, stai să mă uit la difficulty, uite-te. Eu nu am. Nu n-ai. Așa. Eu mă duc pe munte, da? Bă, eu mă duc la minerit. Bă, uite, aici are gaură. Bă, ia până muntele ăsta. Gata, aici înăuntru loc. Înăuntrul muntelui locuim. Deci tu nu știi ce șmecher. Am un stack de lemne, uite. Un stack? Da, uite. Antonio, hai. Uite, am un stack. Hai aici. Și 8 bucăți. Uite ce faini, bă. Fă un furnal și ia să facem Antonio, hai torțe. înăuntru să le arăți fanilor. Ce? Cum e înăuntru? Păi da, bă, da, hai. Du-te înăuntru. Bine, dar e cam Cine întunecos. încutijează să intre în peștera mea? Da. Bă, du-te fă și ce ți-am zis. Bine, aici va fi pivnița. fac. Acolo va fi piscina. Bă, dar caută ce ți-am zis. Ce? Fă un furnal și eu iau lemn ca să facem Tu minezi. Dă craft-ul, pune-l undeva jos. E aici sus de tot. Pe munte. Bă, nu fac asta pe munte, că e prea mult de urcat. Bă, da. Coboară jos. Aici. Ui aici. Shit. Aici. La naiba, eu omor găina. O fost să repar, poftim am pus crafting table-ul. Mă. Uite-l acolo. Că filmăm. Nu mi s-a încărcat. Bun, Andrei, hai.
Da. Mi-am făcut un piche. Da, stai că va trebui să-mi fac un topor. Bă, stai că mă duc un pic să închid ușa. Da, și ce am uitat? Da, întotdeauna. Deci să vă zic dorința mea și lui Antonio. Întotdeauna ne-am dorit să avem un canal de YouTube. Întotdeauna ne-am dorit. Și, după cum puteți vedea, avem. Da, și ziua în care l-am creat a fost 17/6/2015. Da, exact când facem acest filmuleț. De fapt, Antonio a mai făcut primul lui film, doar că acesta se va numi Eu și Andrei jucăm Minecraft. Da. Bun, am destul. Bă, de ce mă plimbam eu aici? Da. Unde e toporul? Uite. Bă, Andrei, uite aici un furnal, că am făcut. Ce? Da, asta că trebuie să fac un chest. Fă un chest. Am făcut un double chest. Am făcut un furnal. Shit. Vezi că am pus lemnul și aia. Ce? Eu mă duc să minez. Fă lemn de ăla la alt. Mă duc cu toporul. Ok. Bă, eu sunt constructor pădurar și... Bă, da, nu din astea. Bă, Ovidiu, ce Minecraft are? Ăla n-are niciun Minecraft. I-a spart, frate, sau mai mic, telefonul și tableta. Bă, să îl trimit eu? Bine. Bă, oie! Îmi pare rău, Mr. Sheep. Îmi pare rău, Mr. Oaie, dar o să am nevoie. Antonio? Vrei sabie? Că fac. Fac eu Fac sabie. eu de stone, că mai am 3. De stone! Fă-ți tu de lemn, bă. Bun. Mai întâi punem toate lemnele aici. Prima noapte nu o să... Bă, stai, ieși un pic că trebuie să te setezi pe ceva. Pe ce, bă, nu umbla. Stai, ieși doar un pic din furnal, să bagă-te la scuzați că eu nu mă mișc, dar bă, bagă-te pe option. Bagă-te pe opțiuni. Aici, mă, la option. Option, unde e bridge-ul? Uite-l. Ce faci cu ăla? Nu știu, ți se vede mai luminaj, grafica, nu știu, mai... Șmechera. Mai. Și tu ai pe ăla pus? Eu la maxim l-am. Bă, da, și tot astăzi, în 17/6, mă rog, să nu mai târzic ziua, ne-am instalat Mobizenul. De fapt, Antonio și l-a instalat și eu, fiindcă eu o să am nevoie de... imediat o să mi-l fac și da. Am făcut căul. Din Oceanul Pacific a ieșit un pește mic și pe coada îl scria și afară dumneata. O să fac time set day când se face noapte. Da, skin-ul lui Antonio, cum să faci time set day? Ți arăt eu. Da, always day, mă rog. Mă duc să mai tai un copac. Bă, unde-i cabelul? Bă, dăm 2 cabeluri. Pune-le în chest. Pune în chest tot cabelul care l-ai. Pune-l, bă, în chest. Numai 3 am. Bă, porcovane. Pune 2. Stai, bă, să fac time set day. Ce time set day? Nu fac. Nu poți. Ba da, pot. Ia, te văd. Stai, că e și... Mă scuzați. Bă, mă dă afară. Stați cam. Normal. Nu șterge. Lasă dacă nu poți să faci time set day. Hai să începem. Nu merge pe asta? Nu merge, lasă. La mie mergea. Îți mergea că aveai altceva, mă rog. Bă, fă-te vizibil. Ba da. Bă, fă-te vizibil în numele lui Dumnezeu care te... Gata. Bă. Unde te spawna, bă, fraier? Bă. Wow, așa. Unde-i moc și altele, hei. Bă, uite-te un pic la mine. Cred că am uitat să-mi adaug ceva la skin, uite-te la mine sus de tot. Nu. Uite-te sus că vreau să... Uite în alba, n-am chef. Ești un nesimțit. N-am, mă, ce. Stai. Bă, uite. Hai aici. Da. Hai cu mine. Da, și skin-ul care l-am eu. Omoară boaia aia. Păi n-am cabel. Să-mi fac sabie. Hai că căutăm iron și ne facem foarfe. Aici ne facem casa. Aici ne facem casa. Da? Uite, aici voi aduce niște lemn. Adu tot ce e afară. Dar, bă, hai să oprim toată apa asta, că mă enervează. Nu pe toată, că o să avem nevoie de ea. Da. Bă, ai tu pickaxe la tine? Da. Atunci hai și sparge furnalul. Ce lasă la... Bă, primul meu Minecraft pe telefon, pe calculator, știi care a fost? Așteaptă-mă, cală. Demo, parcă 1.2.1 și atunci nu știam că era obligatoriu să spargi cabelul cu cârnacopul, că... Așteaptă-mă dacă nu ești chiar. Eu l-am spart cu mâna. Okay. Hai că te aștept la o poartă, la ușă.
Bă, o să fie foarte faină seria asta Întâmpină de Minecraft. șmecher. Nu? Ce? Uite aici așa. Vom mai mări așa. Bă, uite aici pune-le ăstia. Hai, stai că eu încep deja să construiesc. Casa. Ceva, mă. A, podea. Uite. Uite-te la mine. Mai am eu lemne. Anto, deja am... Uite-te la mine, repede. Ui, deja am pus... Stai să mă întorc cu spatele. Tarara. Aia neagră care o vedeți e gluga mea. Da, și cea de... Ia lemne să termin. Mai ai? Unde sunt lemnele? Uite-le. Uite-le. Câte ai? 14. 14 lemne! Și mai am un stack. Casa asta o să fie grozavă. Bun, deci vă spun eu aici că... De acum o să mai vorbească și Antone, că mai mult eu am vorbit. Da. Bă, părțile care sunt cu cabel ca podea, le lăsăm cu cabel. Ce? Va trebui totuși să mai luminăm. Bă, spargi-mi blocul ăsta la care stai că-l sparg eu. Sparg un bloc. Bun, ne vedem pe data viitoare. Nu-l opri Încă nu, mai stăm un pic și haide să stăm unul lângă, să stăm față în față înainte să terminăm cu episodul 2. Să-l mie, da. La revedere!